Frumusețea mașinilor produse în țara soarelui răsare nu are limite, în special dacă vorbim despre cele de sport. Astfel, Nissan Z vine în 2023 să întregească produsele seriei Z, ajungând acum la a 7-a generație. Această generație de mașini a început în îndepărtatul 1969, atunci când sub denumirea de Datsun 240Z avea să zdruncine lumea automobilelor de sport atât prin performanțe cât mai ales printr-un design impresionant. De atunci a urmat Fairlady și seriile 300 ZX, ajungându-se la începutul de mileniu la conceptul 240Z și ulterior la modelele 350Z și 370Z. Revenind la rădăcini, mașina noastră, fabricată sub codul intern RZ34, aduce în mare măsură cu prima generație, împrumutând de la aceasta proporțiile și o mare parte a liniei de design. Motoarele utilizate pe acest superb coupé fastback sunt unele de 3 litri, cu arhitectură de 6 cilindri în V montat longitudinal în față. Acest motor este perfect pătrat, având atât cursa cât și alezajul egale la 86 de mm. Această concepție este exact linia de demarcație între un motor cu minte, construit să fie utilizat normal, și unul desenat să livreze regim de concurs, adică la turații ridicate. În aceste condiții, cuplul maxim este oferit într-o plajă foarte amplă de turații, începând de la 1600 rotații pe minut, dar îl găsești la fel de puternic și la 5600 rotații pe minut. Mașina generează 400 de cai putere sau chiar 420 în configurația Nismo, iar acest lucru se datorează atât concepției DOHC cu 2 arbori cu came și 4 supape per cilindru, cât și sistemelor de variație continuă a timpilor de deschidere pentru supape. Totuși, nu s-ar fi putut obține peste 100 de cai putere pe litru de cilindree dintr-un motor pur aspirat, acesta fiind asistat pe partea de alimentare de către 2 turbocompresoare și intercoolerul fără de care nu ar fi putut să fie alimentat. Astfel, deși vorbim de un motor turbo, raportul de compresie este foarte ridicat, ajungând la 10,3 pe 1, inginerii făcând totul ca detonația să nu apară în asemenea condiții deosebite. Deși poate fi condus și cu minte, acesta este un automobil căruia îi place turația, motiv pentru care linia roșie este undeva în jurul a 6800 rotații pe minut. Motorul folosește injecția directă de benzină, având astfel o alimentare cât mai promptă și precisă. Pe partea de transmisie, japonezii au montat pe Nissan Z atât cutii de viteze mecanice cu 6 rapoarte, cât și automate cu 9 viteze, asta fără să însemne că au diminuat performanțele. Transmisia este asigurată de puntea din spate, așadar la o lungime de doar 4,4 metri și o putere de 400 de cai, trebuie să fii foarte drăgălaș cu pedala de accelerație ca să nu fii nevoit să faci cunoștință nedorită cu decorul din jurul mașinii. Dar ca să nu ajungi într-o astfel de situație, de asta se ocupă o suspensie potrivită și frânele pe discuri ventilate de peste 300 de mm, dar și sistemul ABS. Iar ca totul să fie confortabil, nu numai sportiv, avem la dispoziție o direcție cu cremalieră asistată electric, ceea ce vă scutește de a adăuga undeva lichid pentru servodirecție. Interiorul este sportiv și cu un amestec de modernitate îmbrăcată într-o imagine clasică și plăcută. Mașina are un aer modern, dar care amintește de trecut, însă electronizat și provocator, astfel că nu ai cum să spui despre japonezi că nu sunt niște maestri în a face mașini deosebite și atrăgătoare.